M-am trezit, chiar dacă e noapte. Să trezesc copila mea. Neața. Mami, mă mai lasă doar că n-am chef să mă trezesc. Fică, eu mă duc să mă schimb. Ok, mama. Gata, m-am schimbat. Mă duc să gătesc. Să mănânc o pizza. Niam, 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 niam. Ce gustos! Să mă duc să văd acum ce face fiica. Fiică! Hai, nu mai sta în pas, schimbă-te! Pentru că, chiar dacă azi e weekend, tu azi nu vrei să te distrezi? Mami, vreau să mă distrez. Acum mă voi schimba! Gata, mama, m-am schimbat. Arăți foarte bine. Acum hai să mergem la magazin, că noaptea cred că e deschisă. Vin, mama. Hai, fică, vină după mine. Hai, fică, mai rapid. Vin, mama, vin. Oh, s-a făcut dimineață, ce fericire. Am mers la timp, mama. Hai, fică, să ne pornim. Aproape am ajuns. Ok, mama, dar vreau să cumpăr niște ciocolate. Ok. Oh, fix aici, lângă unghii și păr. Hai să parcăm. Ok, fică, hai să ieșim din mașină. Vin, mama. Ok, vin în cărucior. Te-ai urcat, ok, hai să mergem. Vrei să-ți iau? Hai să luăm o sticlă cu apă. Pizza, parcă a spus. Oh, niște ciocolate. Da, mama, chiar îmi place. O Coca-Cola? Mai bine nu. Atât e destul. Acum hai să plătim. Ping, pip, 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 pip. Gata, am plătit. Hai să luăm pungă. Vino după mine. Să punem un portbagaj. Pam. Hai, vino cu mine. Vin, mama. Vino, fică. Mergem. Hai acasă. Aproape am ajuns. Ok, mama, abia aștept să mănânc pizza și ciocolata aia delicioasă de tot. Am ajuns. Hai să punem mașina în portbagaj. Fică, acum am coborât din mașină, du-te în camera ta, ca să te schimbi, că ești murdară. Bine, mama, mă duc. Sper că tu vei face ceva de mâncare și să-mi pregătești ciocolata și pizza. Ok, fică. Să mă schimb. Ok, să căutăm în dulap. Tap, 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 tap. Aproape am găsit cu ce să mă îmbrac. N-am găsit alte haine. Trebuie să mă duc să-i spun lui mami că să mai cumpere. Sau, de fapt,
n-am nevoie de haine, pentru că dacă n-am haine, pot să rămân acasă și să nu merg la școală. Am dreptate, nu? Spuneți, da, în comentarii sau nu, dacă am dreptate. De ce nu te-ai schimbat? Tu nu mai ai haine absolut deloc? Eu chiar nu-ți mai cumpăr. M-ai supărat. Eu cred că tu le-ai aruncat la gunoi, că ai avut mult mai multe decât atâtea. Mama, n-am găsit alte haine. Deloc. Dacă tu m-ai supărat, eu vreau să mă duc să mă culc. Ești cea mai enervantă mamă de pe lume. Dacă spui a ta așa, du-te și culcă-te. Pentru că nu te mai suport nici eu pe tine. Mă duc să mă culc. Dacă s-a dus mama la culcare, mă duc și eu. Stai. Cum mi-am transformat hainele așa? Oh, nu! Eu sunt fermecată? Ce? Mă duc să mă culc așa mai bine, că dacă nu, poate se va întâmpla mai rău cu mine. Dați subscribe dacă v-a plăcut acest video. Sper să vă placă. Ziceți da în comentarii dacă mama a zis corect sau da în corect comentarii pentru fică sau nu în comentarii pentru mama sau nu în comentarii pentru fică. La revedere! Voi face și alte episoade și alte vloguri și de toate. Pe curând! Ne vom vedea altcândva.